Comedia este un text dramatic scris cu scopul de a fi reprezentat pe scenă și de a provoca râsul prin situații neprevăzute, un conflict banal căruia îi se dă o importanță exagerată, personaje supuse hazardului, acceptarea cu umor a defectelor umane sau, dimpotrivă, caricaturizarea acestora, personaje tipice cu o singură trăsătură de caracter dominantă și oralitate. Comedia se construiește prin diferite tipuri de comic, de caracter, de situație, adică personajele apar în situații ridicole provocate de confuzii sau încurcături, de limbaj și de moravuri. Parabola dramatică. Parabola este o specie a genului epic scrisă în proză, în care se prezintă o povestire alegorică cu un cuprins moral sau religios. A fost utilizată la început în scrierile religioase pentru a transmite într-un mod accesibil adevăruri ezoterice, parabolele din Evanghelie. Parabola dramatică este alcătuită sub forma unui monolog dialogat, adică solilocviu, de exemplu Iona de Marin Sorescu. Caracteristici. Își propune să transmită învățăminte și adevăruri profunde legate de condiția umană sau de dilemele morale ale societății contemporane. Sunt cultivate alegoria și metafora, sunt prezente simbolurile prin ambiguitate-ironie, încifrează un sens ascuns ce conduce spre condiția tragică a omului modern. Romanul prustian. Marcel Proust, romancier, eseist și critic al secolului 20, a contribuit la schimbarea stilului literar prin profunzimea analizei psihologice din operele sale. Explorând operele lui Proust, Camil Petrescu și-a conturat concepția despre roman în eseul Noua structură și opera lui Marcel Proust, din volumul Teze și antiteze. Caracteristicile romanului prustian. Analiza psihologică, personajul narator și perspectiva subiectivă, eu nu pot scrie onest decât la persoana întâi, Camil Petrescu. Trecutul e reconstruit pe baza memoriei afective, introspecția și meditația, structură temporală și spațială complexă cu salturi în timp și spațiu, flashback-uri, memoria involuntară, tema timpului, unde trecutul influențează prezentul și amintirile modelează identitatea și percepția personajelor, prezența intelectualului lucid, analitic, hipersensibil și introspectiv. Romanul balzacian. Romanul balzacian exemplifică tehnicile narrative utilizate de scriitorul francez Honoré de Balzac în opera sa, fiind caracteristic perioadei realismului literar. George Călinescu s-a numărat printre susținătorii și adepții acestui stil literar, cunoscut sub numele de balzacianism. Caracteristici. Se inspiră din societatea contemporană, naratorul este obiectiv, narează întotdeauna la persoana a treia, fiind doar un martor al acțiunii. Tehnica detaliului, de exemplu descrierile minuțioase ale arhitecturii din incipitul romanului Enigma Otiliei de George Călinescu, crearea de tipologii, avarul, fata bătrână, etc., personaje complexe, relația dintre individ și societate și a modului în care se influențează reciproc. Una dintre temele predominante ale romanului de tip balzacian este tema moștenirii, Balzac însuși afirmând că zeul la care se închină toți este banul.